Bună dimineața, Cristi, bună dimineața, doamnelor și domnilor. 7 ani a decolat Romina Mârza de aici, de la Câmpia Turzii cu MiG-ul 21 peste cheile Turzii. 2 ani de pauză și s-a întors astăzi acasă, înapoi la baza 71, însă de această dată la F-ul 16. Romina Mârza, prima femeie pilot de F-16 din România. Cum a fost trecerea pe F-ul 16? Bună ziua, bine v-am găsit! Am executat cursul de trecere pe F-ul 16 în cadrul Centrului de Instruire de la Borcea. A fost o perioadă de pregătire intensă, aproape 10 luni de zile, în care am trecut prin toată gama de misiuni pe care le poate executa F-ul 16. Am început cu pregătirea inițială, apoi pregătirea pentru misiune, iar în urmă cu 2 săptămâni am obținut calificarea Basic Mission Capable. Ce înseamnă asta pentru tine? Este o reușită personală și o mare bucurie. Escadrila 48 este completă în acest moment, un nou început pentru forțele aeriene și pentru voi ca piloți. Ce înseamnă să faci o escadrilă și să faci parte din această escadrilă nou înființată? Faptul că Escadrila 48 a fost reînființată e o continuare a tradiției a Escadrilei 48 din grupul 9 vânătoare, eroi care au zburat în cel de-al doilea război mondial. De asemenea, e o continuare a tradiției aviației supersonice în baza 71 aeriană. Reprezintă o mare bucurie cu toate provocările începutului. S-a pus foarte mult accent pe faptul că ești prima femeie pilot de F-16 din România. Cât de mult contează asta pentru tine? Ai muncit la fel de mult ca și colegii tăi? Absolut. Faptul că am reușit să zbor aeronava F-16, că am terminat cursul de trecere, așa cum v-am menționat, e o reușită pentru care am muncit în ultimele 10 luni. Să știți că mi-aș dori foarte mult să reușim să ieșim din paradigma senzaționalului atunci când o femeie reușește ceva, pentru că muncim la fel de mult, atât femeile cât și bărbații, și e absolut normal să avem succes în activitatea pe care o desfășurăm. Îți mulțumesc tare mult, Romina Mârza, locotenent comando Romina Mârza, pilot F-16, Escadrila 48 vânătoare. În acest moment, Escadrila 48 este completă, 16 aeronave F-16 Fighting Falcon sunt aici la Câmpia Turzii. Escadrila este în curs de operaționalizare și alte aeronave vor ajunge în curând și la baza de la Mihail Cogălnicianu. Atât de aici.